Bună ziua, dragi fecioare! Bine ați revenit pe Heca Astro Tarot. Astăzi ne vom ocupa de etalarea pentru luna septembrie, pentru energia lunii septembrie, pentru toți cei care au soarele, luna și ascendentul în fecioară. Vă rog să țineți cont de faptul că s-ar putea ca nu toți să rezonați cu mesajul, citim o energie colectivă. Luați doar ceea ce vă servește, ceea ce vă ajută din citire, astfel încât să vă fie bine. Vă mulțumesc că sunteți aici cu mine. Vă mulțumesc că ați revenit. Haideți să vedem care este energia predominantă a lunii septembrie pentru voi. Am luat două. Sunteți epici și să vă găsiți cursul firesc al lucrurilor, să vă aliniați cu o energie firească și naturală, să nu mergeți împotriva vântului. Această carte pe fondul acesta galben ne vorbește despre puterea noastră interioară, despre plexul solar, despre forța noastră, despre încrederea noastră în noi înșine. Este un moment în care să vă apreciați. Septembrie, mai ales că este luna voastră, vine și vă pune într-o poziție favorabilă, da? Soarele este culoarea soarelui. Veți avea energie să duceți la bun sfârșit tot ceea ce v-ați propus. Avem aici cifra 4. Să puneți baze solide în demersurile pe care le faceți și să încetați, 12 este un sfârșit de ciclu, să încetați să mergeți împotriva vântului. De multe ori e bine să lăsăm lucrurile să curgă natural, să nu le forțăm, pentru că e un sens în toate acolo. Avem aici simbolul acesta al cercului, al spiralei. Este ca și când ați repeta niște tipare. Așa. Haideți să vedem cu ce vine septembrie pentru voi. La mulți ani tuturor fecioarelor. Aveți parte de împliniri. Cu regele de bâtă. Vă uitați cu pasiune către trecut. Ușor neîncrezători. Are picioarele încrucișate aici. Ați învățat ceva din trecut, ați învățat să nu mergeți împotriva vântului, ați învățat poate să renunțați atunci când este momentul, însă, în continuare, mai există pentru unii dintre voi ceva conflicte interioare. Sunteți pe punctul de a porni în galop, porni cu viteză, către noi proiecte, către ceva ce vă stârnește pasiunea pe deplin. Vă uitați către succes. Vă uitați către o realizare. Vă uitați către o relație, poate. Vă uitați către aceeași relație, cel mai probabil unii dintre voi din trecut, unde vreți să încercați, vreți să reluați, dar în mintea voastră este așa cumva un plan bine stabilit acolo. Dacă de data asta fac așa, poate deznodământul iese altfel. Da, unii dintre voi se redefinesc pentru a atrage atenția persoanei iubite, dar este o persoană iubită din trecut cu care voi acum, cu un alt tip de energie, vreți să reluați conexiunea. Pentru alții dintre voi, sunteți între două servicii, unul care vă împlinește mai mult personal și o nouă oportunitate care este mai stabilă, dar poate este mai plictisitoare, care implică poate mai multă rutină. Și mă gândesc din ce văd aici că unii dintre voi
ați vrea să faceți un compromis, aveți cumva un conflict interior, pentru că cel care implică mai multă rutină și care nu vă împlinește atât de mult personal, vă împlinește mai mult financiar. Și voi aveți nevoie de banii ăștia, aveți nevoie să vă și hrăniți sufletul, dar aveți nevoie și de bani pentru a vă susține familia. Unii dintre voi vă uitați către nepoți, către copii și vreți să-i ajutați. Văd energie de părinte. Alții dintre voi vă uitați așa, către trecut, către o mare pasiune pe care ați avut-o și la care încă vă gândiți, și către viitor, către a cunoaște sau a fi cu un om stabil, mai calm, mai cald, dar de încredere. Și a apărut steaua. Sunteți hotărâți, sunteți determinați să luați acțiune în direcția aceasta. Cumva relația din trecut, dacă ne orientăm către relație, era împotriva vântului. Șansele n-au fost de partea voastră, ați avut poate multe piedici acolo, multe obstacole, multe situații care apăreau mereu neprevăzute, iar în fața voastră vă doriți liniște. Și a apărut și luna. Și nu știți ce să faceți pentru că aveți un conflict interior aici. Nu știți încotro să o apucați. Sufletul vă spune să mergeți înapoi, mintea vă spune să mergeți înainte. Spânzuratul. Și ați rămas așa cumva într-o energie contemplativă în care încercați să găsiți cele mai bune răspunsuri pentru voi. Avem două cărți de pește aici. Peștii sunt un simbol al absolutului, sunt un simbol al credinței. Cred că trecutul vostru v-a îndepărtat de credință și viitorul vostru vă ajută. Unii dintre voi văd că vă căutați alinarea în credință, în religie, poate în duhovnic. Da, căutați să vă eliberați de povara trecutului. Trecutul pentru voi, fie că este vorba despre serviciu, fie că este vorba despre viața de familie, fie că este vorba de relație, a fost o povară. A dus și a spus povestea. Dar voi sunteți aici, pe punctul de a acționa, priviți către viitor și v-ați oprit să mai analizați odată. Steaua ne vorbește despre drumul pe care noi am pornit, dar luna ne vorbește despre un conflict interior care ne oprește în loc. Am ceva dificultăți astăzi la vorbit. Mă doare puțin gâtul și mă gândesc că pentru unii dintre voi vă uitați către trecut pentru că ați fi vrut să mai spuneți ceva sau poate dacă ați fi spus la job că aveți nevoie de o mărire, v-ar fi avantajat mai mult să rămâneți unde sunteți pentru că e mai pe sufletul vostru. Dacă în relație ați fi făcut sau ați fi schimbat sau ați fi fost voi mai, nu știu cum credeți voi acolo, poate ar fi funcționat lucrurile. Dar lucrurile sunt și ele câteodată făcute să se întâmple așa cum trebuie, pentru ca noi să avem realizări. Și aici sunteți voi față în față cu momentul în care vă doriți schimbarea puternic, cu momentul în care pășiți către o nouă perioadă din viața voastră, cu momentul în care lăsați în urmă conflictele interioare, lăsați în urmă neîmplinirea,
Lăsați în urmă conflictele și certurile. Dacă vorbim despre locul de muncă, cred că ați avut ceva concurență aici. Cred că, nu știu, ați avut parte de colegi care poate v-au sabotat din gelozie pentru calitățile voastre net superioare față de ale lor. Dacă vorbim de relație, a fost o relație plină de pasiune, cea către care voi vă uitați în trecut, dar în egală măsură a avut și multe controverse. Și în septembrie, dragilor, iată, sub spânzuratul vine 9 de cupă, care vorbește despre împlinirea noastră emoțională, despre ce își dorește sufletul vostru să facă. Spuneam mai devreme că sunteți într-un punct în care mintea vă duce într-un loc, sufletul vă duce într-un loc. Ei, septembrie pentru voi este un moment oportun, veți avea energie să faceți lucrul acesta, energia soarelui care se află în Fecioară vă va susține, vă va lumina calea în direcția în care vouă o să vă fie cel mai bine. Să înțelegeți ce vă doriți cu adevărat ca să puteți obține acel lucru. Și iată că în septembrie, în sfârșit, găsiți răspunsul la ce aveți voi de făcut. Veți fi față în față cu răspunsul vostru. Răspunsul vostru, să știți că are legătură și cu subconștientul vostru. Să vedeți dacă, spre exemplu, la job în trecut ați lăsat de la voi sau dacă nu ați spus ceea ce vă doriți și luați decizia să vă schimbați jobul, la noul job să spuneți ceea ce vă doriți. Adică este un tiparul de a fi timid, pentru că avem două cărți de pește aici, tiparul de a nu spune ce-mi doresc eu, dar pentru cineva apropiat vouă sau pentru vreun coleg, vreo colegă ați fi făcut acest lucru. De asemenea, septembrie vine către voi cu energia și susținerea puternică să luați această decizie în relație. Fie să vă lăsați în urmă trecutul, fie să găsiți în voi curajul de a face un pas înainte în puterea voastră, să fiți mai determinați către o altă persoană. Mi-a căzut 4 de monedă. 4 de monedă vorbește despre o energie fixă, despre o rezistență la schimbare, despre a merge împotriva vântului. Eliminați acest obstacol, eliminați controversa din gândul vostru și dubiile. Orice decizie este mai bună decât a nu lua nicio decizie. Ce mai avem aici? Pajul de cupă. Pentru că dacă vorbim de serviciu, s-ar putea pentru unii dintre voi chiar să întâlniți acolo pe cineva sau prin acel serviciu să întâlniți pe cineva, iar dacă vorbim de iubire, septembrie vine către voi cu acea ocazie de a renunța la a ține cu dinții de trecut și la a păși în puterea voastră, căci vă uitați aici către împărat, către un control, către forță, către decizie, către a lua decizia de a vă căuta fericirea. Mai avem aici împăratul, din nou se repetă cartea. Da, dragilor, septembrie vine către voi cu puterea. Voi în septembrie veți străluci, veți fi împăratul, veți avea tot ce aveți voi nevoie să luați decizia și să înlăturați obstacolele din viața voastră. Ca semne pe masă avem așa: berbec, săgetător, leu. Leu, se dublează cartea leului. Taur, vărsător, pești, săgetător, berbec, scorpion, Capricorn și Rac.
Simt o energie puternică de foc pe care vreți să o lăsați în spate, mă scuzați, și vă uitați către o energie mai fixă, mai stabilă de pământ. Deci fie ați lăsat în spate un berbec leu săgetător și vă uitați către cineva stabil, către cineva cu care să faceți, cum spunem noi, casă bună împreună, fie voi sunteți aceștia și vreți să vă schimbați un pic și să deveniți voi mai hotărâți și mai puternici, mai stăpâni pe situație și pe voi. Mi-au ieșit două. Septembrie vine pentru voi cu petrecere, cu prieteni. Poate aveți prieteni la locul de muncă și de aceea vă este greu să faceți alegerea, poate vă este teamă de un nou colectiv. De asemenea, dacă părăsiți o relație, poate vă gândiți la anturajul în care erați, că făceați foarte multe lucruri împreună și acum va trebui cumva să o luați de la capăt și vă simțiți un pic singuri. Această carte ne vorbește despre a merge mai departe, despre a fi împăcați cu alegerile noastre, despre a trăi în prezent și despre bucurie. Septembrie vine pentru voi cu bucurie, cu prieteni și cu voie bună. Și asta îmi căzuse din mână și spune un vampir energetic, relația este la final, fără a doua șansă, să creșteți din asta și să vă transformați viața. Exact ce spuneam cu cărțile de tarot mai devreme, voi căutați o transformare, căutați o schimbare și conflictul acesta interior pe care îl aveți ține de factorii pe care i-am enumerat anterior. Însă energia lunii septembrie spune ați cules deja recolta, cam asta este situația, este timpul să iei o decizie. Uitați că astea sunt unele întoarse. Septembrie vine către voi și cu abundență financiară și cu împlinire financiară. Voi vă uitați către acest aspect. Vine și cu stabilitate, vine și cu sentimentul de a aparține și de a vă găsi locul. Mai vine și cu o comunicare foarte bună. Dacă v-ați simți singuri sau dacă ați simți că nu aveți ajutor în demersurile pe care voi voiați să le faceți până acum, septembrie vine către voi cu împlinire și cu semnale de la prieteni că vă sunt alături și cu semnale de la familie că vă susțin în tot ce am discutat până acum și în demersurile acestea. Septembrie este pentru voi, dragilor, un foarte bun moment în care să vă recăpătați energia jovială, energia ușoară, să vă distrați, să vă recăpătați șarmul, să vă ocupați de viața voastră romantică, să permiteți spiritului vostru, sufletului vostru să strălucească. Este o lună în care voi veți străluci. Eu, dacă aș fi fecioară, nu sunt, aș lua oportunitățile acestea noi care vin către mine. Întotdeauna în luna semnului vostru zodiacal, schimbările sunt benefice și de lungă durată. Avem libelula și expresia suntem pe val, creștem și putem avea parte de lucruri foarte frumoase. Berbecul, am văzut aici berbecul, este atât cineva în semnul berbec sau cineva care are calitățile masculine ale berbecului sau calitățile pozitive ale berbecului și nu numai, sau efectiv decizia. Puteți să luați decizia să porniți pe un drum nou. Inițiala
R. Mesaje, avem și aici comunicare. Septembrie vine către voi cu o comunicare foarte bună. Vă veți extinde, poate, aria de cunoștințe. Spune că zâmbetul nu are etnie, este același naționalitate, este același în toate limbile. Puteți să cunoașteți oameni de peste hotare. Un semn al Fecioarei, voi, dragilor, sunteți luna aceasta puși pe fapte mari și pe acțiune. Vă este răsplătit efortul și răbdarea pe care ați avut-o până acum și vine cu simbolul planetei Saturn și al simbolului spiritual pasărea Phoenix, care spune este momentul să ne transformăm. Fecioara are de multe ori abordări modeste, foarte cinstite, dar cumva nu-și recunoaște valoarea și septembrie vă pune în energie de berbec, în aceea de a face lucrurile pentru voi. Vine cu dragoste, cu credință, am vorbit despre credință mai devreme, despre a crede în dragoste, cu inițiala S, poate sâmbăta vouă merge bine, cu, din nou, simbolul lui 6 de bâte, cu succes, veți avea succes triumfător și cu inițiala H. Pentru mine H-ul, pe lângă a fi un simplu H, este și un echilibru, un a da și un a primi în egală măsură. Și îl avem aici pe Saturn, care spune același lucru, ce dăm aia primim. Dragi fecioare, mă bucur mult că mi-ați fost alături, vă mulțumesc din suflet. Vă aștept cu comentarii ca de fiecare dată, cu un like dacă v-a plăcut, să vă abonați de asemenea și până data viitoare vă îmbrățișez tare, să aveți un septembrie superb. Pa, pa!